Las că văd eu. 5. 3, 2, 1, start, 50, dreapta 3, legat cu stânga 3. Dreapta 3, 50. Stânga 3, cu atenție, legat cu dreapta 3. Legat cu stânga 3. 30. Stânga 4, 50. Dreapta 3, legat cu stânga 3, 20. Stânga 3, legat cu dreapta 4, 20. Dreapta 5, 50. Stânga 3, dreapta 3, legat cu stânga 4. Stânga 3, dreapta 5. 30, dreapta 5, stânga 5, 50. Dreapta 5. Stânga pentru dreapta 3, legat cu stânga 4. Legat cu dreapta 4. Stânga 6, 50. Dreapta 6, 50. Dreapta 4, închide în 3, legat cu stânga 4, 50. Stânga 5 pentru dreapta 2, pe pod 30. Dreapta 2, denivelat lung. Stânga 4, dreapta 5, 30. Dreapta 5, legat cu dreapta 4, pe cocoașă 50. Stânga 4, 100. Dreapta 6, 30. Stânga 3, lung. Lung, 50, da. M-am încurcat mașina. 4 de nivelat. Dreapta 4 de nivelat. Stânga 5, dreapta 5. Cu stânga 5, cu dreapta 5, 30. Dreapta 4 pe cocoașă. Legat cu stânga 4. Legat cu dreapta 5. Legat cu stânga 3, 20. Stânga 3, așa, 20. Stânga 4 cu dreapta 2. Stânga 3 cu dreapta 5 scurt, 70. Stânga 4 cu dreapta 2. Mai zi. Stânga 3 cu dreapta 5 scurt, 70. Cocoașă dreapta 5, 30. Stânga 3 cu atenție. Stânga 3 cu atenție, 50. Dreapta 2, legat cu stânga 4. Stânga 4, legat cu dreapta 3. Stânga 5. 50. Stânga 3, legat cu dreapta 3. Dreapta 5, 70. Stânga 6. Dreapta 5 pentru stânga 3, închide 2. Legat cu dreapta 3. Legat cu stânga 4. Legat cu dreapta 4, 50. Stânga 4 lung pentru dreapta 2. Stânga 3, închide în 2, lung, 30.
stânga 4 lung, 30. Dreapta 5 pentru stânga 4, legat cu dreapta 3. Legat cu stânga 3, închide în 2 lung, 30. Dreapta 2 lung, 30. Stânga 3, legat cu dreapta 2 lung, 50. Stânga 2, legat cu dreapta 5, 30. Stânga 4, cu dreapta 2, 20. Dreapta 3, lung, 50, dreapta 4, 30, stânga 3, închide în 2 lung, coașă, stânga 150, stânga 3, cu atenție pentru dreapta 3 în capăt. Legat cu stânga 4, 30. Dreapta 2, 30. Dreapta 4, legat cu stânga 3, 50. Dreapta 4, 30. Stânga 3, legat cu dreapta 4. Legat cu Dreapta 4, 30, stânga 3, cu dreapta 4, cu stânga 4, 50. Stânga 4, dreapta 4 pe pod 100. Dreapta 3 pe pod 50. Dreapta 3 lung, lung. Stânga 5, legat cu dreapta 4 pentru stânga 2. Dreapta 5 cu stânga 3 de nivelat. Legat cu dreapta 5 pe cocoașă 20, dreapta 2. Legat cu stânga 3, 30. Stânga 4, legat cu dreapta 4, 50. Dreapta 3 pentru stânga 1. Stânga 3, 30, dreapta 4, dreapta 3 de nivelat, cu atenție, 50. Stânga 3 pentru dreapta 2, legat cu stânga 4 lung. Pentru dreapta 2, legat cu stânga 4 lung. Legat cu dreapta 3 scurt. Legat cu stânga 4, 50. Dreapta 5, stânga 5, legat cu dreapta 2 pe podul nisip. Dreapta 3, legat cu stânga 3, 50. Stânga 5, legat cu dreapta 5. Legat cu stânga 5, legat cu dreapta 4 scurt.
legat cu stânga 5, 50, cocoașă pentru dreapta 4, 50, stânga 3 pentru dreapta 2, legat cu stânga 4, 100 de nivelat, stânga 5 pe cocoașă legat cu dreapta 4, legat cu stânga 5, 300, după 300 este dreapta 6, 50, cocoașă 50, dreapta 5 scurt, 50, dreapta 5 pentru stânga 3 cu atenție, 100, dreapta 5 legat cu stânga 3 cu atenție, după 100, stânga 4 legat cu dreapta 2, 30, dreapta 5, 100, stânga 4, 50, stânga 5 legat cu dreapta 5, 50, stânga 6, 100, stânga 4 închide în 3, 50, stânga 5, 50, cocoașă pentru dreapta 2 cu atenție, dreapta 5 pe cocoașă legat cu stânga 3, 30, stânga 5, 30, stânga 5, 30, stânga 5, 50, stânga 4, cocoașă 50, dreapta 2 legat cu stânga 5, 50, stânga 3, 50, stânga 3, 30, urmează un dreapta 4 de nivelat care sare, legat cu stânga 5, legat cu dreapta 5, stânga 4, 30, cocoașă stânga 5, 50, dreapta 3 legat cu stânga 3, atenție, stânga 3 cu atenție, dreapta 5 legat cu stânga 4, 50, stânga 4, 30, dreapta 5 cu stânga 4, legat cu dreapta 1, deschide în 3, legat cu dreapta 4, stânga 4, 30, suntem în dreapta 1, nu plecam. cu dreapta 4, stânga 4, 30, stânga 5 pentru dreapta 1, stânga 3 legat cu dreapta 4, 50, dreapta 4 cu stânga 5 pe cocoașă pentru dreapta 4, 50, dreapta 5, 30, stânga 2, stânga 2
dreapta 3, legat cu stânga 3, închide în 2, 30, stânga 5, pentru dreapta 4, închide în 2, 50, stânga 4, închide în 3, legat cu dreapta 3, închide în 2 lung, cocoașă pentru stânga 2, legat cu dreapta 4, legat cu stânga 3, legat cu dreapta 2, legat cu stânga 4, dreapta 5, legat cu stânga 3 lung, 30, dreapta 3, închide în 2, 30, urmat de stânga 4, închide în 3, pe sosire, 150,